meu de vedere, am demonstrat că merit din plin acest trofeu și mi-l doresc enorm de mult. Cum se zice, ochii pe premiu și noi mai avem o expresie acasă. Indiferent ce întreprinzi la capăt, adu bani acasă. Nu am frici, nu am avut, nici nu voi avea. Singura mea frică este de Dumnezeu. Acel trofeu pe care îl vedeți alături de noi poate fi ridicat, așa cum știți, doar de unul dintre voi. O noapte de foc la Survivor România 2025. Și în acest moment, iată-i total implicați în povestea vieților. Trofeul este chiar aici la joc, cu o distanță mare între ei. Iată că a trecut și ultima noapte pe această insulă minunată. M-am trezit bine. Pe lângă faptul că am dormit asemenea, m-am trezit bine, cu energie bună. Astăzi sunt ultimele ore pe această insulă și plecăm. Iată că a venit și ultima mea zi aici. Nu numai ultima mea zi, ultima zi la Survivor. Adică nu ultima mea zi că stau cu emoții că-ți votat și plec acasă. Nu. Am reușit să ajung la ultima zi a tuturor în Survivor. Gândesc că parcă a fost ieri când am început și totul se termină. Acum tot ce îmi doresc este să se termine cu un happy end. Această poveste frumoasă să aibă un happy end. Am luat maceta. Ai, Doamne, cât am lucrat cu maceta aia, că la un moment dat doar maceta o aveam. Am luat și lingura, am luat și cana de metal în care am fiert de atâtea ori, bau un pic de nucă. Am luat în dublură, am luat și farfuria fratelui meu. Am luat și cana fratelui meu, am luat și tacâmurile fratelui meu. Am luat farfuria, lingura, furculița cu care am mâncat, cana, mai mi-am luat și termosul. Toți trei am reușit să ne alegem niște obiecte care cumva pentru toată viața să ne lege cumva cu gândul înapoi aici. Dacă îmi permiteți, eu aș vrea să închid acest capitol. Aș vrea să dărâm baraca. Wow! Ar fi ce plăcerea idee bună! mea. Deci ar fi plăcerea mea pentru ultima dată. Hai să lăsăm cum a fost la început, Voi o dărâm garsonierele. Toți am fost tipici. Toți ne-am încheiat povestea în felul nostru. Eu prin distrugere. Asta am câștigat eu la misiune cu Laurențiu. Rupe-l mai repede!
Dacă îmi dă! Și am început să ne batem cu perne în toată regula. A fost foarte frumos, a fost un final cu zâmbetul pe buze. Eu am pus mâna pe topor direct, am început să dărâm baraca, Vasile a pus mâna pe cele două garsoniere și iată că așa ne încheiem noi povestea aici. Let's go! Bye! Bye! Arrivederci! Chiar sunt setat să lupt Zdravăn, să lupt până la ultima suflare, dacă e cazul astăzi. Trebuie neapărat să ajung în capăt. Și fie ce-o fi, la capăt. E important să fiu campion. Națiune Survivor România, vă spun bine, v-am găsit chiar de aici, din Republica Dominicană, în ziua finalei Survivor România 2025. În această seară, unul dintre cei 3 concurenți rămași în cursa pentru trofeu, și avem așa Vasile, Uvedai și Raul, va fi declarat câștigătorul Survivor România 2025 și își va adjudeca trofeul și premiul în valoare de 100.000 de euro. Acum, pentru prima dată în istoria Survivor România, foștii concurenți care au rezistat până la unificare vor avea puterea de a influența deznodământul în ceea ce privește cursa către trofeu. Dar în final, totul va depinde de cei 3 concurenți rămași în cursă. Ei își vor decide propriul lor drum către trofeu. Și cum altfel, Națiune Survivor România, decât pe traseu. Până când vom decerna acest trofeu minunat, îl vedem acolo, mai sunt de parcurs câteva etape. Până atunci însă vreau să le urez membrilor juriului Survivor România 2025, premieră absolută în istoria acestui show, un bun venit! Bine v-am găsit! Dragile mele și dragii mei, voi veți avea un rol foarte important în această noapte, pentru că prin votul vostru voi veți decide cine va fi primul finalist dintre cei 3 rămași în cursă în acest moment. Și apropo de ei, haideți să întâmpinăm cum se cuvine pe cei 3 rămași, Vasile, Uvedai și Raul, să intre concurenții! Bună seara, dragi jurați, bună seara, capitane! Felicitări că ați ajuns până aici, vă rog, luați loc. Ați venit cu torțe pentru că voi vă aflați încă în cursa pentru trofeul Survivor România 2025. Acel trofeu pe care îl vedeți alături de noi poate fi ridicat, așa cum știți, doar de unul dintre voi.
doar unul dintre voi poate fi campionul Survivor România 2025 și va încasa acest cec pe care l-am pregătit, 100.000 de euro. Până acolo însă mai sunt de parcurs următoarele etape. Fiți atenți! 11 membri ai juriului ei vor decide prin vot cine va fi primul finalist dintre voi trei. Cel care va primi cele mai multe voturi va deveni astfel primul finalist. Ceilalți doi se vor confrunta într-o nouă bătălie unde va trebui să supraviețuiască o dată în plus, pentru că doar unul dintre cei doi va deveni cel de-al doilea finalist. Și așa avem în sfârșit finalul de final, etapa finală. Această etapă finală va consta într-o, atenție, serie de confruntări între cei doi finaliști, iar câștigătorul acestora va deveni campionul Survivor România 2025. Asta este ecuația de luptă, asta este arhitectura sezonului întoarcerii la origini. Vasile, cum te simți în această etapă a competiției, tu fiind un om emotiv de regulă și ne-ai povestit despre asta? Nu știu, nici nu știu ce să zic. Sunt fericit că am ajuns în ultimii trei. Nu pot să spun decât că dacă până acum nu-mi doream să văd numele pe acea hârtiuță, acum doresc din tot sufletul să-l văd de cât mai multe ori, ca să ajung în finala mare. Și îmi doresc foarte tare să ajung acolo și să ridic trofeul și inclusiv acel plic pe care l-ați arătat dumneavoastră. Am emoții foarte mari, foarte mari, dar sper să le stăpânesc când voi intra pe traseu. Acum vom vedea ce vor decide. Aștept să văd ce se va întâmpla și, nu știu, cu Dumnezeu înainte. Uve, spune-mi așa, te-ai gândit atunci când ai pășit alături de fratele tău în competiție că vei ajunge până aici, singur? Da, recunosc că mi-am dat șanse, că ne-am dat șanse să ajungem cât mai departe. Am socotit într-o oarecare măsură că se poate întâmpla să ajungă doar unul cât mai departe. Acum, în străfundul inimii mele, mereu mi-am dorit să fiu cel care este virtuos și câștigător și încununat de succes la capătul unei misiuni. Se pare că sunt foarte aproape de acest lucru. Într-adevăr, pe fratele meu l-am rătăcit undeva pe drum, dar este doar pentru această poveste. O să mai am povești cu el. Eu mă simt, în schimb, foarte calm, lin, așezat. Mă simt, să zic așa, ca apa, fără formă, dispus să prăbușesc, dispus să mă înalt, să mă unduiesc, să curg, să îmbrățișez tot ceea ce vine spre mine și pregătit, dacă se poate, să termin misiunea până la capăt. Raul, tu când ai venit în Survivor, ai spus așa, că tu ai propria ta strategie. Crezi că această strategie a ta te poate pune în posesia trofeului? 100%, da. 100%. Adică e o strategie pe care ai văzut-o funcționând? Da, și o să o dezvălui doar după ce câștig premiul final. Dar pot să vă dau un spoiler, un cuvânt, se numește încredere. Le spunem celor de acasă că suntem în finala acestui sezon Survivor România 2025 și că în acest anume moment urmează să urmărim împreună, aici, noi toți, evoluțiile voastre, câteva dintre ele, ale finaliștilor, Vasile, Uve și Raul,
Voi începe cu Vasile, care de mic a visat să fie un erou și să-l admire toată lumea. Sper doar că și-a îndeplinit acest vis până în această noapte de Consiliu, iar aceasta ar putea fi descoperit chiar în imaginile următoare. Să urmărim aceste imagini. Am emoții incredibil de mari. Visul pentru care am venit încă nu mi l-am îndeplinit. Câștigarea trofeului, ăsta este obiectivul meu. Față de ceilalți concurenți, pentru mine a fost de 2 ori mai greu, pentru că dacă ei au lăsat acasă o soție, un soț, un iubit, o iubită, eu am lăsat acasă 2 persoane dragi, da? Soția și copilul. Carol mi-a spus, tata este cel mai tare, o să-i bată pe toți. Ești bine de tot, Vasile. Este un punct crucial în această imunitate și o rezolvă Vasile. M-am chinuit 6 ani să ajung aici. Survivor pentru mine reprezintă o experiență incredibilă. Inimaginabilă, o experiență pe care doar o visam. Din punctul meu de vedere, am demonstrat că merit din plin acest trofeu și mi-l doresc enorm de mult. Este! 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 Este, mă! Nu s-a terminat! Nu s-a terminat! Este! Elemente din evoluția lui Vasile în acest sezon, ele există acolo, vor intra în sufletele voastre. Mergem mai departe. Uwe Dai, aspecte ale parcursului tău în această competiție, Uwe Dai, în următoarele imagini. Va fi o suferință care ne va ajuta să creștem, să ne întărim. E ca un fel de nou început pentru mine. Uwe Dai aduce un nou punct al său în Survivor România 2025. Simt, îl miros că a venit momentul. E momentul meu să pun mâna pe marele trofeu. Uwe este unul dintre capitani. În moment ce am rămas singur, clar îmi va fi mult mai greu. Dar ce surpriză vor fi capitanii de aici încolo, poate că n-au văzut mările. Trebuie să duc această sarcină la capăt. Cum se zice, ochii pe premiu, mai avem o expresie acasă. Indiferent ce întreprinzi la capăt, adu banii acasă. Raul, din punct de vedere formal, ești singurul dintre ei care nu a ajuns la un duel eliminatoriu. Cu toate acestea, și parcursul tău a fost plin de obstacole, deși te-ai alăturat mai târziu alături de Ionela, însă și tu ai avut parte de toată această intensitate, marca Survivor România. Și fii atent, aș vrea să urmărim și momente din evoluția ta. Am venit cu gândul de a arăta lumii că și culturiștii se pot mișca pe trasee Survivor. Societatea modernă, într-un fel sau altul, ne face să uităm valorile fundamentale. Și m-am gândit că dacă mă întorc la origini, o să regăsesc cumva echilibru.
Unul dintre motivele pentru care merit să câștig este aspectul meu privind forma fizică, aptitudinile, agilitatea și tot ce am arătat pe trasee. Tot timpul în viață țintesc cât mai sus și simt o forță divină cu mine de câteva zile, care sunt sigur că mă va ghida până sus. Nu am frici, nu am avut și nici nu voi avea, singura mea frică este de Dumnezeu. Națiunea Survivor România nu părăsește nimeni incinta, pentru că revenim după publicitate cu ei, cu jurații și cu cei 3 rămași în cursă. Ne vedem imediat! Salt în Dominicană, din nou suntem în noaptea cea mare, noaptea finalei Survivor România 2025. Fiecare din voi 3, Vasile, Uve, Dai și Raul. Bravo fiecăruia în parte. Acum însă, în premiera absolută, așa cum o tot repet, mingea este la voi, jurați. Voi veți vota pentru primul finalist al sezonului. Eu spunem așa frumos, cu titulatură, se merge la vot pentru a decide primul finalist al Survivor România 2025 și la vot, pentru prima dată, Diana. Nu sunt prea multe de spus, ești de la început aici, ești un veteran, ți-ai menținut echilibru pe parcurs, am stat și am analizat și consider că merit să mergi în finală. Mai multe o să spun după ce câștigi titlul Survivor. Votul meu merge către Uve. Merită din plin să câștige Survivor România 2025. Fără doar și poate, acesta va fi câștigătorul marii finale. Felicitări, Uve, pentru ceea ce ai făcut. Te apreciez foarte mult. Deci, chiar dacă m-ai bălăcărit, domnule Vasile, te iert și îți fac și un cadou, ca să vezi că am simțit că ești un familist, susțin bărbații care ajută familia și sunt alături de ei. Și de asta, fratele tău,
Da. Face chestia asta. Deși îi place să muncească, ar plăcea să-l trimit direct în marea finală și cred că merită acest premiu. Vasile și el ar merita, m-aș bucura foarte mult pentru familia lui să își îndeplinească toate visele, iar Raul sper că va avea susținere și pentru adăpostul de animale, dacă nu e cumva doar o strategie. Urna cu voturi, jurații au votat. Să vedem ce a fost în mâinile juriului. Iar primul nume pe care îl văd în momentul ăsta este... este numele lui Vasi. Vasi, un vot. Și continuăm cu un nou vot. Pentru Vasile. 2 voturi, Vasile. Uve. 2 voturi Vasile, 1 Uve. Vasile. 3 Vasile, 1 Uve. Uve. 3 Vasile, 2 Uve. Uve. 3 Vasile, 3 Uve. Vasile. 4 Vasile, 3 Uve. Uve. 4 la 4. 4 Vasile, 4 Uve. N-am spus încă un al treilea nume, care este acolo. Numele lui Raul.
Vedem dacă e și în urnă. Cu 4-4, Vasile Uve. Următorul vot este pentru Vasile. 5-4 și ne apropiem de paroxism. Ce să fie? 5 Vasile, 4 Uve, niciun vot Raul. Uve, dai. 5 Vasile. 5 Uve. Ultimul vot. Dacă este pentru Uve, va fi primul finalist. Dacă este pentru Vasile, el va fi primul finalist. Dacă e pentru Raul, vom avea egalitate între Vasile și Uve. Acest ultim vot care trimite în finală este în favoarea lui Felicitări, Vasile! Ești primul finalist. Vreau să vă mulțumesc tuturor și celor care m-ați votat și celor care nu m-ați votat. O să încerc în finala mare să o câștig și să nu vă dezamăgesc pe cei care m-ați votat. Să mergem la Uve Dai. Uve, momentul ăsta înseamnă luptă, clar. Cum simți momentul ăsta? Îmbucurător, capitane. Păi care este menirea unui luptător? Să lupte? Sunt obișnuit de atâta vreme cu lupta, cu nisipul, cu soarele, cu poveștile frumoase, oricum ar fi ele și orice final ar avea. Pe la urma urmei, mă interesează să fiu campion. Raul, nici măcar de la cea de la care maxim credit, Diandra, cum e? Cum simți asta? Nu, este logic ce s-a întâmplat, mă așteptam, pentru că nu am trecut prin câte au trecut băieții, este clar. Toți au trecut prin niște dueluri foarte, foarte grele, prin foame mult mai mare prin care am trecut eu, prin oboseală mult mai mare. Adică era cumva logic și le respect decizia și cred că și eu, dacă aș fi fost în locul lor, aș fi votat la fel. Am marcat în acest moment votul juraților. Dragi jurați, din acest moment statutul vostru devine Hall of Fame-ul Survivor, sunteți primii care ați făcut asta. Pe de altă parte, vă spun așa, veți participa la jocurile care urmează în acest moment și îi veți putea susține, le puteți da din energia voastră care s-a concretizat în voturi pe traseele Survivor România, acolo unde se naște legenda cu fiecare sezon. Prima confruntare națiune Survivor România, am aflat-o, e decisă, Raul și Uve Dai, mergem direct la traseu, luptă pentru un loc în finala Survivor România împotriva lui Vasile ulterior. Dragilor, ne revedem cu toți în această formulă la următorul joc, tot pe traseu se decide acolo, mano a mano. Aplauze! Cea mai puternică legendă de televiziune, Survivor România, are etapa finală de finală. Iată ce avem la joc, foștii concurenți, juriu de mai devreme. Vă aplaud pe voi, dragilor, și de la voi, juriul care a desemnat primul finalist al acestui sezon, Vasile. Îl aplaudăm și pe el.
S-a întrunit un număr mai mare de voturi și de la Vasile, colegii mei vi arată pe cei doi care în această noapte vor da o nouă luptă, iar această luptă, frații mei, domnii mei, toți trei sunteți, are ca miză acel scaun de lângă Vasile, practic din dreapta trofeului, pentru că trebuie să fie unul dintre voi și e clar că la voi și pe umerii voștri va fi această luptă. Câștigătorul va da bătălia finală împotriva lui Vasile. Domnii mei, frații mei, să începem. Facem așa. E un traseu, exact cum ați observat, un traseu care nu pune mari elemente de dificultate, însă are aproape 50 de metri de alergare în noaptea dominicană. Înseamnă că în zona mediană aveți acolo o suprastructură, până ajungeți la ea, intrări, ieșiri. La înălțime acolo aveți la un moment dat un cub, nu este obligatoriu să călcați pe el, aia nu este regulă, dar vă ajută să traversați mai bine acea bucată. După care, labirint, la sol, finalul de astăzi, masă de circa 5 metri și pe lungimea acestei mese, care se termină cu o rampă, e de sticlă, se poate vedea, trebuie să aruncați niște discuri, să rulați pe întreaga lungime a mesei, deci doar pe lungime, asta este regulă, și să introduceți 5 astfel de discuri care să culiseze pe acea rampă. Pentru a obține un punct. Iar noaptea se termină victorioasă pentru unul dintre voi la 4 puncte obținute. Deci la momentul la care unul dintre voi atinge 4 puncte, acela devine al doilea finalist al acestui sezon și deja Vasile își va cunoaște adversarul în acel moment. Ăsta e obiectivul, ăsta e visul și vreau să vă întreb așa. Raul, Uve, sunteți pregătiți? Foarte pregătiți. Am născut pregătiți, capitane. Am născut pregătiți. S-a ajuns la acest moment extraordinar și mă aștept acolo pe banca care arată absolut senzațional. Nici nu știu la cine să mă uit mai întâi, să primiți încurajările cuvenite, dragilor, pentru că ați tras împreună, ați respirat împreună Survivor și o faceți în continuare. Uve și Raul, multă baftă și suntem alături de voi împreună cu juriul nostru care a livrat mai devreme. Baftă! Noaptea de foc, noaptea focului dominican, noaptea arzătoare pentru Uve, Dai și Raul. Cine ajunge primul la 4 puncte se întâlnește cu Vasile în finala finalei acestui sezon. Atenție, domnilor! Pregătiți! Iată în acest moment pe cei doi inaugurând traseul nopții dominicane, Uve, Dai și Raul. Din exterior în interior, o trecere la înălțime, treceri menite să arate că se pot descurca, că pot schimba direcția cei doi. După zeci de trasee efectuate, iată în acest moment pe traseu, vedeți Ina, Diandra și Adi aleargă în amintirea vremurilor în care performau, excelau pe aceste trasee. Și au ajuns băieții cam în același timp. Urmează din Poanie. În același timp, rulează discuri, un prim disc introdus de Uve, al doilea disc introdus de Uve, dar a căzut la sol, la Uve, trebuie să reia acolo. Uve, iată, unul are și Raul. Se pot duce aproape 5 metri aceste discuri, se pot rula pe cant, însă la un moment dat, cu foarte mare viteză și impuls, pot veni la sol. Iată-l pe Raul, sunt circa 2 metri de la linia de aruncare. 5 astfel de discuri, iată al doilea, la Raul vine și Uve. A imprimat un efect acolo, Uve, la sol, are un disc și un disc care îi blochează accesul. Lui Uve trebuie să o ia de acolo, i-a spus și Biță, are 2 discuri, Uve. Mai ai una aici, Andrei. 2 dintre 2 discuri, Uve, 2 discuri, Raul. Hai sus, Raul. Dat Raul, să vedem Uve, la fel. Al treilea disc la Raul. Al treilea la Uve, iată-i, 3 la 3. Al patrulea la Uve. Și vedem al patrulea și la Raul. Acum, 4 la 4 în acest moment la discuri. Cine va introduce primul? Raul. Bravo.
Un punct în acest moment, după ce fusese foarte aproape cu disc care a trecut peste cele 4 uvedai. Punct, Raul. Avem un punct pentru Raul, duelul continuă, Uve și Raul în această noapte de foc, în această noapte de Ludus Dominicanus. Atenție! Iată ce puternic intră pe traseu. Efecte pirotehnice puse la cale de colegii mei, foarte iscusit ca de fiecare dată. Și acum, iată, cu sfaturi tehnico-tactice și încurajări de pe margine, iată-l pe Biță, a venit acum Raul un pas și a intrat din exterior către interior. Acea poartă de lemn trebuie străbătută într-o anumită ordine, o succesiune de mișcări pe care concurenții le-au făcut de 10 de ori. Le mai fac o dată în această noapte a visului lor. Visul de a ajunge în finala Survivor România 2025. Primul care ajunge la proba de final este Uve. Un disc care nu s-a dus acolo, iată, exact pe acel făgaș. Aruncă Raul, ploaie de discuri. Un prim disc la Uve, introdus. S-a blocat. La Raul are nevoie de muniție. Câte unul de fiecare. Iată-l pe al doilea la Uve. 2 discuri introduse, fixate acolo la Uve. Un disc la Raul. El vine cu câțiva pași înaintea lui Uve. Toată banca este în picioare acolo. A introdus Uve cel de-al 3-lea disc. Iată-l pe Raul, rulează și el. A dat acolo bară la intrarea pe acel șgheab. Uve mai are un disc pe care îl rulează și al 4-lea la Uve. Bravo, bravo, bravo! Continuă mai departe, iată. Iată al 2-lea la Raul. Dar nu te mai grăbi așa. Uite aici. Când ai. Hai, dă-i, nu te mai uita la el. Una mai trebuie, una Uve. Și în acest moment este cu discul pe care l-a introdus Raul al 3-lea și cel pe care l-a introdus Uve al 5-lea. Câte un punct de fiecare în acest moment. Un punct Raul, un punct Uve. Serios, tu arunci cu dreapta și tu arunci așa. Toate ce-ai căzut în dreapta. Ce-ai căzut în dreapta. Trebuie să dai mai în stânga. Înțelegi? Termină, mă, ești nebun, cea. Nu-i vorba de... Nu mai am eu, nu mai... Ușor, mă, că eu nu plac să asta, frate. Dar nu de... Nu mai vine până aici. Ei bine, eu ascult toate. Deci eu sper că tu nu renunți după... Nu renunț, dar intru foarte lejer. Umăr lângă umăr, Raul și Uve dai fiecare cu câte un punct. Gata să intre pe traseu. Fraților, pregătiți-vă! Și iată, în acest moment, optimizând trecerea, au văzut unde poți să te grăbești. Urci în acest moment, iată. Alea două. Fiecare mișcare este făcută cu maximum efort de energie și iată pe margine, ca niște adevărați antrenori, Biță pentru Uve și Laurențiu pentru Raul. Laurențiu, într-un complet fair play, a votat pentru Uve. Mai devreme ați văzut în acțiune, acum iată cu sfaturi și încurajări pentru Raul. A ajuns primul Uve și un prim disc care însă n-a prins suprafața de rulare. S-a dus la Raul, însă deocamdată nu până la capăt, nu pe acel șgheab. De această dată apare și oboseala. Deocamdată niciunul dintre băieți n-a reușit să introducă. A introdus întâi Raul, apoi Mai ai una la el aici. Uve. Mai ai una la el aici. Uite aici. Iată-i cu încurajări și cu indicații de unde pot culege aceste discuri. Al doilea disc introdus de Raul. Vine Uve. Are 2, Raul. Și foarte aproape a fost acolo să-l introducă pe al 3-lea. Uve, atent și el. Rulează și al 2-lea disc al lui Uve. Câte 2 de fiecare, egalitate perfectă, câte un punct la general și 2 discuri. Meciul capătă tensiune foarte mare. Al 3-lea disc la Raul. Al 4-lea disc la Raul. Haide, ia-le. La Uve a căzut, în acest moment are 2. A
fost aproape acolo Raul, iată cum s-a dus discul, a culisat peste celelalte. 4 discuri are Raul, 2 are Uve. Iată, a ratat acolo, a fost bară pe care a dat-o Uve Dai. Deci 4 Raul introduse din cele 5 necesare. Uve are 2 din cele 5. Pregătește, iată Raul, în acest moment este al 5-lea de care era nevoie. S-a dus și s-a fixat la Raul. 2 puncte Raul, 1 punct Uve. Noapte perfectă, cum numai în poveștile cu mari eroi poate să fie. 2 puncte Raul, 1 punct Uve Dai. Acum se forjează eroii. Aici la joc este trofeul Survivor România 2025. Atenție, pregătiți-vă. În acest moment, din nou pe traseu. Totul se câștigă direct și nemijlocit pe traseul de luptă, iar pentru cei 2 luptători de mare ținută fizică și de mare ținută în energia luptei și a motivației, pentru Uve Dai și Raul, nu putea fi mai bine, nu putea fi mai direct. Votul de mai devreme din Consiliu a făcut posibil acest duel, Uve Dai și Raul, în timp ce Vasile, cel de-al 3-lea, ajuns în această etapă de final a competiției, așteaptă rezultatul luptei dintre ei. Iată-i! În același moment ajung și în același moment rulează discuri. Un disc introdus de Raul, în acest moment un disc introdus de Uve Dai. Fiecare dintre băieți are cât un disc. Te-ai dus, du-te după ele. Hai. Au și o serie de ratări în acest moment. Recuperarea discurilor, discuri care au 1,5 kg, discuri care trebuie aruncate de la circa 2 metri cu zvâc din poanie. Au prins amândoi foarte bine. 2 are Uve, 2 are Raul în acest moment. Bine, ia-o pe aia. Hai, mai e una acolo. Fiecare câte 2 discuri pe oboseală, pe acest factor de istovire care apare în mod normal pe trasee și mai ales la această miză. Au și o serie de ratări, un al 3-lea disc la Uve. Să-l vedem pe Raul, al 4-lea la Uve în acest moment. Haide, bravo, bravo, a ratat Raul de 2-3 ori în momentul în care se duce către partea dreaptă. Calm, asta e. Se duce și jos. Am văzut mai devreme la Uve. Uve are 4 în acest moment. Mai are nevoie de 1 pentru a egala. A ratat, iată-l pe Raul. Au nevoie întâi Uve și apoi Raul de muniție. Al 3-lea la Raul. Al 3-lea pentru că al 4-lea a intrat pe făgaș, însă e la sol. Iată-l pe Uve, aruncă către în față și a văzut că nu intră și deja alerga în acel moment. Are 3 Raul. 3 discuri la fel și el. Dacă nu prinde în primii centimetri, își dau seama deja concurenții de traiectoria viitoare a discului. Și în acest moment avem, iată, egalitate restabilită de Uve Dai. 2-2, se respectă tiparul din scor. Merge mai în față Raul, egalează Uve Dai. 2-2, Uve Dai, Raul. Egalitate 2-2, Uve Dai și Raul. O nouă luptă în acest moment. Cel care acumulează primul 4 puncte trece mai departe. Fraților, pregătiți-vă. Atenție. Hai, Uve! Și iată-i acum din nou investiți în acest traseu. La înălțime. Hai grijă acolo. Apoi din nou trecerea prin aceste portaluri. Portaluri care o să-i ducă către obiectiv, către visul mult dorit, arzător, așa cum este focul Survivor pe acest traseu. Amândoi elită a acestui sezon, Uve Dai și Raul. Bravo, Uve! Depășesc acolo, iată, cu agilitate, cu dexteritate, toate aceste obstacole. A ajuns Uve primul, a rulat acolo un disc, la fel și Raul. Fiecare dintre ei încearcă să găsească intrarea, un disc Uve și încearcă Raul acolo, iată, stânga-dreapta strânge foarte mult, foarte aproape aici. Raul, însă un disc este regulamentar introdus de Uve Dai. Se întorc acolo băieții în acest moment. Primul care va face aruncări rulând din poanie către înapoi este Raul. Un disc care și el în acest moment a fost aproape. Raul a fost aproape și Uve, dar aruncă foarte bine băieții. Bară la Raul.
bara dreaptă a intrării pe acel făgaș. Câte un disc de fiecare a prins acolo Uwe Dai. Un disc mai aproape, să vedem. Da, este disc fixat acolo de Uwe. Are 2 din cele 5 necesare. Iată-l și pe Raul de la 2 metri. S-a ferit acolo, grațios, Uwe, de discul pe care îl rulase. Raul, 2 are și Raul în acest moment. Câte 2 de fiecare bară și la Uwe. Bara dreaptă, la intrarea pe acest făgaș, s-au descentrat 2 astfel de discuri la Uwe. Însă, iată, revin cu muniție. Iată-l pe Raul. L-a pus pe al 3-lea acolo. Raul, să-l vedem pe Uwe. Trebuie să mai dea Raul pentru că nu este fixat acela. Al 3-lea la Uwe. Hai! Raul, trebuie să o scoți, că nu-i fixat. Nu este fixat cum trebuie la Raul. Trebuie să dea, trebuie să continue în acest moment și face Raul câte 3 de fiecare în acest moment. Iată 4 la Raul. Hai și una acolo. Vine și Uwe acum cu discuri, e 2-2 la puncte. Hai, primul. Vom vedea luptă în acest moment. 4 discuri are Raul. Dar a ratat la intrarea pe șgheab. Raul trebuie să recupereze și face asta chiar acum. Acel disc practic bara intrarea pe șgheab. Ratări la Uwe. Raul, respiră și te mai un disc distanță. Iată-l pe Raul. Trimite la sol în acest moment. Și Uwe a fost aproape să introducă. S-a dus la sol acolo, a avut un impuls la Uwe. Rămân 3 în continuare introduse regulamentar la Uwe, 4 la Raul. Bară din nou, puteau să intre acolo și bravo! În acest moment, iată, reușește Raul în cele din urmă. Istovitor acest punct, 3 puncte Raul, 2 puncte Uwe. Mergem într-o scurtă pauză de publicitate, ne întoarcem imediat cu Raul și Uwe Dai. Ne-am întors în Arena Curajului cu aceiași 2 protagoniști, 2 concurenți, 2 inimi de foc. Acum sau niciodată este mantra fiecăruia. Raul are 3 puncte la un punct distanță de a se salva, de a merge mai departe. Uwe are 2, are nevoie de această victorie. Din nou, acum sau niciodată. Pregătiți-vă, atenție! Hai, Uwe! Și iată-i pe traseu, Sensei Uwe Dai cu dublul campion mondial la culturism, Raul. Nivelul de excelență pe care l-au adus din afara, din viața civilă, să spunem așa, din afara competiției Survivor, l-au arătat în atâtea rânduri la Survivor, le-a trecut glontele eliminării pe la ureche amândurora. Acum însă, cu un punct în față, Raul are șansa să treacă către Vasile, în timp ce Uwe trebuie să-l oprească dacă vrea să continue lupta. 4 puncte sunt necesare salvării și iată acum pe amândoi în alergare. Discurile sunt preluate, schimbă aruncarea, Uwe și-a prins acolo, iată, un prim disc, însă n-a coborât la Uwe pe acel făgaș. Are 2 care nu sunt coborâte încă la Uwe. Să vedem, iată, a ratat acolo Raul și în acest moment 2 dintr-o lovitură, Uwe, tehnică care se poate dovedi de succes dacă merge mai departe. A ratat Uwe, vine și Raul. Rulează un disc, bară practic la intrarea pe șgheab. Are 2 plasate regulamentar Uwe. Și în acest moment al 3-lea, cu impuls, cu inerție, la Uwe plasat. Practic îl are pe țeavă pe acela. Uwe, iată, prinde acolo, rulând înapoi. În timp ce al 4-lea și al 5-lea lovitură de maestru, intrase și la Raul. Formidabilă rezolvarea lui Uwe Dai de fiecare dată, găsește un twist creativ și vom avea în acest moment un ultim duel posibil între cei 2 mari campioni în acest moment, Uwe Dai și Raul. Câte 3 puncte de 4 este nevoie pentru a învinge?
Un lucru este foarte clar, am ajuns la capătul posibil al duelurilor dintre Raul și Uve. Cum a spus Uve mai devreme în Consiliu, sunt învingători deja. Dacă sunt și câștigători, rămâne de văzut, iar acest ultim punct posibil poate să spună o poveste. Fraților, pregătiți-vă pe locuri, fiți gata. Hai, Uve! Și start, ultima oară bătaie de gong în acest moment pentru unul dintre ei. Care să fie acela? Că este Uve Dai sau Raul, un lucru este sigur. Băieții au smuls tot ce se putea smulge la capitolul puncte. Uve Dai și Raul. Ești în față, Uve. În alergare pentru a ajunge la proba de final pe trasa proprie în acest moment. Trec acolo pe ultimul element. Bine, Uve. Haide. Pe care l-au înainte de această masă care va defini merg sau nu mai departe. Iată, pe Uve a trimis către înapoi de 2 ori. 2 discuri care s-au blocat acolo. Aruncă și Raul. Raul rămâne fidel acelei aruncări care, iată, în acest moment cu câte un disc amândoi. E aici una, Raul, să știi. Iată-l pe Uve care trimite cu o frână, are o rezistență foarte bună. Un al doilea disc la Uve. Un al treilea disc la Uve în acest moment și ratează, a venit Raul. Raul rulează, al doilea la el, iată, în acest moment vine și Raul din spate. S-a dus la sol, un disc, a schimbat acolo de aruncare al 4-lea la Uve și a ratat la următorul și... Bine, mă! Bine, mă! Schimbarea tacticii la Uve în urma discuției cu antrenorul nejucător Biță. A funcționat, 4 discuri, iată-l pe Raul acolo, un luptător de mare ținută, alături de Uve Dai. O noapte de foc la Survivor România 2025. Le mulțumim pentru ce sunt și pentru ce arată, iar această noapte este dovadă vie. Bravo! Bravo! Bravo, până unde ai ajuns. Mulțumesc! Ce ți-am zis, mă? Ce ți-am zis, mă? Diga lo que quiero, diga lo que me da la gana. Y en esta noche quiero decir que viva Dominicana. Arriba! Îți mulțumesc mult de tot. Tare frumos. Mamă, ce onoare, ce plăcere. Știi cum la final, da? Mamă, ce plăcere. Îl bați pe Vasile, da? Nu o să tăi niciodată. Îl bați pe Vasile. Ai câștigat-o, nu? Și eu cred că la fel. Mulțumesc tare mult încă o dată. Tare frumos. Dă-mi voie. Am avut cu cine, că altfel nu mă puteam arăta cât îți de bun. Final de joc în acest moment și, Doamne, ce joc! Ne-au ținut cu sufletul la gură cei doi. Inimi de foc, cum spuneam mai devreme, Raul și Uve Dai. Nu s-au lăsat băieții până n-au epuizat toată muniția, toate punctele puse la bătaie. Primul care a ajuns la 4 puncte și și-a adjudecat acel scaun de lângă Vasile este Uve Dai. Cel de-al doilea finalist în acest moment a fost Raul în pole position pe întreaga durată a jocului. Însă, iată, fair play între doi mari campioni. Uve Dai, în acest moment, evoluția ta pe acest traseu mă face să declar că al doilea finalist a fost adjudecat. Te poți alătura acolo pe scaun, lângă Vasile, pentru că noaptea continuă pentru voi doi. Trofeul acela, te rog să iei loc. Trofeul este între voi. Uve Dai, lângă Vasile. Avem, iată, suita de finală a acestui sezon. Vasile și Uve Dai. Raul, ce simți acum? Cu ce stare de spirit? Pentru că e aceeași privire luminoasă, aceeași imagine a ta extraordinară, aceeași carismă. Cum simți momentul ăsta? Mă copleșește emoția de recunoștință, pur și simplu. Chiar pe traseu, dacă vă vine să credeți, mă gândeam cât de binecuvântat sunt. Și mă gândeam, Doamne, câte mai dai? Câte? Și chiar mă gândeam, dacă îmi dai și punctul ăsta, e bine. Dacă nu, oricum am primit în viața asta cât pentru 10 vieți combinate. Așa că nici nu mai îndrăznesc să cer, nu mai mulțumesc. Și oricare ar fi
voia lui, eu accept cu mândrie, îmi iubesc soarta pe care mi-a dat-o el, oricare ar fi aia, bună sau rea. Și nu în ultimul rând, mă consider cel mai bogat bărbat pe acest pământ, pentru că acasă mă așteaptă cea mai frumoasă femeie, cei mai buni părinți, cel mai iubitor frate și, repet, am tot ce mi-aș dori, am tot ce mi-aș putea dori de la viața asta. Deci nu-mi lipsește nimic. Și el... Nici măcar trofeul ăla, nici măcar 100.000 de euro, nici măcar 1.000.000 de euro. E onorat, îngenunchind frumos și făcându-ți o sfântă cruce. Da, pentru că semnul crucii va învinge tot timpul. Va învinge totdeauna. Raul, am ajuns la acel moment, Raul, la care torța se va stinge, însă la ceea ce spui că ai ca și comoară extraordinară este doar o metaforă vizuală, o formalitate. Campionule, fii atent, se stinge. Vă mulțumesc să rămâne aprinsă. Tot. Dați-mi voie să vă îmbrățișez. Da, vino încoace. Vă mulțumesc frumos pentru tot. Te rog să te alături acestor foști concurenți, actual Hall of Fame, pentru a privi finala acestui sper sezon. că ești mândru. Aplauze pentru Raul. Mersi, mă. Mulțumesc pentru întrecere. Iată-l pe Raul, se alătură lor și acum ce este foarte clar este că acel trofeu stă bine între voi, e proxy unuia dintre voi, pentru că unul îl va lua acasă cu siguranță. De acum, la asta am ajuns la 2. Am plecat 26 la drum. Iată-i acolo, sunt 12 care vă vor privi, dragilor, și suita de jocuri ale finalei Survivor România 2025 abia începe. Mergem chiar acum la joc și le spunem celor de acasă, rămâneți cu noi pentru că nu lăsăm noaptea să se scurgă printre degete înainte să adjudecăm acel trofeu. În curând vom afla cine ridică deasupra capului trofeul Survivor România 2025 și încasează cecul în valoare de 100.000 de euro. Să se știe de aici din Dominicană. Dragilor, ne revedem la jocul următor. Noaptea marii finale Survivor România 2025 și în prezența celor care au compus juriul, o premieră absolută în acest sezon, avem pe cei doi finaliști. Vasile, alegerea juriului, și Uwe Dai, cel care și-a croit încă un drum în duelul epic cu Raul până aici. Domnilor, bine ați venit la bătălia vieții voastre. Dragii mei, aveți așa, și e momentul la care vreau să fixați această informație. Pot fi 3 posibile jocuri care stau între voi și acest trofeul suprem Survivor România 2025. Pot fi 2. Ce înseamnă asta? Vom juca în această noapte un prim joc. Cine acumulează primul 3 puncte, câștigă primul joc și un punct de aur. Va urma un al doilea joc. Tot 3 puncte sunt puse la bătaie. Dacă celălalt câștigă, avem balotaj și intrăm în acel moment în ultimul posibil joc. Urmează primul joc în această noapte, chiar acum. Cel care ajunge primul la 3 câștigă acest prim joc și noaptea își ține un pic respirația. Urmează un alt joc și vedem acolo ce se întâmplă la acel alt joc. Haideți să ne concentrăm la acest traseu pe care este un mare El Grande, un clasico al tuturor traseelor clasico de aici, de la Survivor. Traseul în sine are undeva la 90 de metri de obstacole. 20 și ceva de metri din această suprafață sunt doar pontoane pe acest Rio Chavon. Acolo unde vedeți trecere pe trasa proprie, treceți, croiți-vă drum spre proba de final. La proba de final
pe un rastel în fața voastră așteaptă 7 mingi de dimensiunea unei mingi de handbal. Ele se doboară prin intermediul aruncărilor cu bețe scurte de lemn. Linia de aruncare circa 3 metri. După ce le-ați doborât pe toate 7, e acolo o masă. În situația în care mingea vine pe masă, evident o punem sus pe acel postament. Mingea se consideră doborâtă când ajunge la sol. Iar aruncarea de final, lovitura de grație, este fixarea unui inel pe o tijă. 7 mingi și un inel, ăsta e obiectivul vostru. Cine ajunge primul la 3 puncte câștigă. Hai să încurajăm frumos și să le dăm toată energia, baftă și succes să înceapă bătăliile finale sezonului 2025. Prima bătălie din suita finalei Survivor România 2025 are de toate. 4 elemente, are foc, are apă dominicană, are nisip și are acest aliaj extraordinar, motivația la trofeu. Uve Dai și Vasile sunt pregătiți pentru luptă. Atenție, pe locuri, fiți gata. Haide, Uve! Și în acest moment, iată-i total implicați în povestea vieților, Uve și Vasile. În alergare se reeditează finală de colan. Au fost astfel de lupte înainte, în vremurile vechi. Acum însă este ultima luptă posibilă. Această suită de bătălii, Vasile și Uve. Un vitezist de mare clasă, Vasile, primește replica de la Uve, care mai devreme, națiune, l-ați văzut cum a trecut de un sportiv de mare performanță, Raul. Și să vedem finalul, cum îl vor simți acum, cu bețe și mingi. Aruncă întâi Vasile, aruncă și Uve, și calibrează aruncările. O minge la Uve, la sol. Mai are 6. Ratat Vasile, linia de aruncare, circa 4 metri și jumătate. A doua minge la Uve, la sol. Mai are în acest moment 5. Și pe ăsta de aici. Iată cum pregătește noi aruncări. Vasile încearcă să țină bățul cât mai mult. Iată, și merge o minge la sol și la Vasile, în timp ce o altă minge galbenă la sol la Uve. Un trib de oameni frumoși, de oameni bine îmbrăcați. Hai. În această noapte, în această ora nopții dominicane, urmărește acest trib evoluția celor doi. Încă o minge la sol la Vasile acum. Mai are 5, în timp ce la Uve 4 mingi sunt între el și aruncarea de inel de cerc. 3 în acest moment. A mai doborât una. Și încă una, mai are 2. Cu cât aruncă mai paralel cu solul către orizontal, acel băț prinde mai bine. Aruncă înalt Vasile, iată o altă minge la sol, la Uve. Și la Vasile s-a mișcat pe postament. Are nevoie să arunce pe înălțime cât de bine. Iată, a țintit acolo acum Uve și are să vedem aruncarea pe inel. Mai are 5 mingi Vasile, la inel este Uve. 4 mingi. Vasile în acest moment aruncă cu febrilitate, are nevoie de pețe noi. Iată-l pe Uve, a lovit tija de 2 ori. În acest moment, acest inel are circa 1 kilogram și jumătate. Și în acest moment, iată, la 3 mingi distanță, are Uve 1-0 în bătălia. Acest joc se va juca până la 3 puncte. Târziu, noaptea dominicană, bătălia pentru marele trofeu continuă. S-a lăsat rece, este ireal de rece în această noapte, însă atmosfera devine din ce în ce mai incendiară. Uve, un punct, luptă cu Vasile. Atenție, domnilor, pregătiți-vă. Și vin de la circa 20 de metri distanță pe pontoane, în alergare, pe bârnă, în situația în care ar cădea acolo, ar cădea în apă și ar trebui să o ia de la capăt, însă nu este cazul. Spectaculoși amândoi, agili, determinați, pe țărm acolo unde pot să meargă freestyle. Trece primul Vasile, forțează Uve. Mai devreme
Aruncarea pe mingi cu bețe a desfăcut-o mai bine. Uve a reușit să înfigă, să plaseze acel cerc pe tijă și iată acum primul care aruncă, Vasile. Tijă înaltă. Trebuie să găsească traiectoria optimă. Odată ce un colț al acelui băț prinde mingea, este doar o formalitate. Deocamdată niciunul dintre băieți nu a reușit. Acum, cu bețele în mâna stângă și cu dreapta, aruncă Vasile. O serie de ratări. Înalță, încearcă să înalțe acolo linia. Iată, a clintit mingea din partea sa stângă. Uve și o prinde cu al doilea băț. Ia-le pe toate! Să găsești traiectoria optimă este The Holy Grail, Sfântul Graal aici la Survivor, să dai fix pe minge când nu ai stânga-dreapta. Iată, două mingi doborâte de Uve, trei în acest moment, una doborâtă de Vasile, se încinge treaba, patru, acum doborâtă de Uve, mai are trei. Vasile trebuie să recupereze acolo, mai are două. Auziți ovațiile celor care susțin încă o minge la Uve. Forțează Vasile să prindă acea minge, iată. A pus-o la sol și vine cu încă una, merge și Vasile. Acum, haide, Vasile! Pe linie mai are 4 Vasile de doborât. În acest moment la cerc, din nou la acest cerc care trebuie plasat pe tijă este Uve, 3 mingi. Bravo! La Vasile înalță, iată, bățul a mai prins acolo, a mai șters o minge și o atinge pe următoarea, în timp ce Uve testează acea tijă. Hai, Vasi, hai, respiră! Fie că este aruncare către înapoi cu cerc rotit, atinge postamentul dispus oblig, însă nu a mai plasat cerc, accelerează Uve, iată și pe Vasile, a smuls acea minge, însă a deplasat-o foarte puțin și nu a ieșit. Hai. Ultima aruncare la Uve era exact pe traiectorie, însă n-a avut înălțime. A mișcat foarte, foarte ușor. Foarte ușor acolo, Vasile, într-adevăr, ar fi putut pune acea minge la sol. 2-0 pentru Uve în lupta sa cu Vasile, prima din suita bătăliilor finalei Survivor România 2025. Pe două pontoane la circa 20 de metri de țărm stau Uve și Vasile. 2 puncte are în acest moment Uve. Luptă fiecare dintre ei pentru marele trofeu. Atenție! Pregătiți! Și această luptă este prima din suita bătăliilor pentru a-și adjudeca trofeul. Au fost totem de imunitate, colane de imunitate, au fost colanele de după unificare. Toate aceste obiective, toate aceste simboluri ale competiției noastre de această dată, cel mai mare, cel mai important, cel mai semnificativ dintre ele, trofeul este chiar aici la joc, cu o distanță mare între ei. În economia acestui joc ajunge Vasile la proba de final. Așa. Preia primul bețele, aruncă, vine în acest moment așa, și Uve și mai sus. Așa. Și minge la sol la Vasile. A atins-o pe a doua, să-l vedem pe Uve. Lovește stâlpul sub linia acelui stâlp și are minge la sol cu 2 puncte din cele 3 necesare. Uve este plasat în fața unei prime victorii, dar Vasile a rezolvat și a adus de atâtea ori pentru el și pentru triburile din care a făcut parte rezolvări spectaculoase. Iată, mingi la sol în acest moment și la Vasile și la Uve. Au ajuns la 4 mingi. Crescător-descrescător, partea dreaptă, cum aruncă. Vasile are minge pe masă, aceea va trebui doborâtă la sol. Însă alege deocamdată Vasile să le pună la sol pe cele de pe postament. 4 în acest moment la Vasile, 3 la Uve. Și fugi! Bravo! Haide, e bine! Fiecare din ei a șters de puțin una dintre mingi. Și după ele. Nu te focusa doar pe Oboseala una, începe să spună cuvântul. Uve vine după o luptă de 7 puncte cu Raul, în care s-a calificat practic în finală. Minge la sol la Vasile, iată, are 2 mingi la sol. Mai sus! Și lovește pentru mingea a 3-a. Sus, tare! Fugi după Aruncă ele. înalt, vine Uve, are nevoie de bețe. În acest moment, Vasile, în timp ce Uve merge, iată, 2 mingi
La fiecare o minge. În acest moment aruncă înalt Vasile către mingea. De sus au atins-o. Întâi Uve, mișca sa. S-a mișcat și minge la sol. Mai este o minge la Vasile. Și iată 3 puncte, 3-0 pentru Uve în prima dispută, în primul joc din suita jocurilor finalei. Urmează cel puțin încă un joc între cei doi băieți pentru a vedea care este campionul decis la joc în sezonul 2025. Bravo. Un trofeu și 2 pretendenți. De drept și de fapt, Vasile și Uve Dai, și trofeul este chiar acolo între ei, trofeul Survivor România 2025, și am încheiat primul joc din suita jocurilor finalei. Scorul de 3-0 în favoarea lui Uve. Aplaudăm efortul ambilor băieți în această noapte în care aceasta este finala. Doar între ei doi se mai poate da bătălia trofeului. Vă spun, dragilor, că mergem spre următorul joc, pentru că suita continuă. Șanse sunt pentru amândoi, Vasile, Uve Dai. N-aveți cum să renunțați, pentru că mers înapoi nu mai există. Trofeul e acolo, a venit, e între noi. Un alt traseu, un alt joc, o altă șansă. Luați-o, e a voastră. Să-i aplaudăm pe cei doi. Și pe voi, dragilor, vă mulțumim că ne suntem unii altora și în această noapte, cu forță, Națiunea Survivor România. Continuăm. Păi cum altfel, că nu se poate duce trofeu ușor. Ne vedem la următorul joc și ar putea fi decisiv, sau Vasile revine ca în atâtea alte rânduri și avem jocul de departajare. Cine poate ști? Doar ei doi și energia acestei nopți. Noaptea finalei. Ne vedem la următorul joc. Pe curând! Noaptea finalei Survivor România continuă. Bine ați venit la cel de-al doilea joc al finalei. Cea mai puternică legendă de televiziune are o arena curajului și în arena curajului intră finaliștii, doi dintre ei, cei care au mai rămas în cursa pentru trofeu, Vasile și Uve Dai, să intre! Cu adevărat gladiatori, cu adevărat eroi ai timpurilor moderne. Și haide să-i primim! Iată-i, să-i primim cum se cuvine pe cei doi. Acum țin că luptă pentru un trofeu! Bună seara! Din nou în această noapte pe care nu ne-o dorim încheiată. Trofeul este între voi, Uve Dai și Vasile, o nouă bătălie din suita de 3, doar ce am dat-o pe cea de mai devreme. Frații mei, doi mai sunteți în cursa pentru acest trofeu. Într-adevăr, iată-i cât de frumoși și cât de arătoși sunt cei care vă privesc acum și evident și cei de acasă. Voi însă ați trăit și ați respirat Survivor și în momentul ăsta sunteți fix în aceeași mantră. Urmează un nou joc. Uve are o victorie. În situația în care Vasile și ajudecă acest al doilea joc, vom avea al treilea meci posibil, acela de departajare. Asta e setarea. Sau se poate încheia aici, într-adevăr, dacă îl ajudecă Uve. Fiți atenți, 3 este cifra salvatoare. 3 asigură practic câștigătorul trofeul Survivor România 2025 și cecul în valoare de 100.000 de euro. Acum, de la start, obstacole, intrări din exterior în interior, este o zonă de echilibru, are niște parâme de navă, sunt chiar adevărate, niște cercuri, treceți prin ele, sunt treceri mai înguste, treceri care favorizează ambele tipuri de înălțime. Situația în care de la înălțime de la 1,5 m se întâmplă să cădeți, reluați de la început. Proba de final, aruncare cu empanade triunghiulare și aveți acolo 8 palete dispuse
la semi-înălțime și la înălțime. 4 și 4. Aruncat, lovit paleta, care prin balans, prin spatele acelei structuri, vine și pune la sol un cub. Un cub destul de greu. Lovitura cu paleta trebuie să fie destul de serioasă, țintită, cu decizie, cu motivație. 8 cuburi, 4 și 4 doborâte prin paletă. 8 cuburi la sol și mergem la un punct. În situația în care Uve câștigă, se oprește aici jocul, sezonul și întreaga narațiune. Dacă Vasile câștigă, mai avem un meci posibil și e pregătit și acela pentru voi. Bafta amândurora, intrați în starea de luptă, folosiți flăcările, focul, ați fost dragone amândoi și să fie competiție, să fie joc! Firul narațiunii acestui sezon Survivor România și firul narațiunii acestei nopți ne-a adus al doilea joc din cele 3 posibile. Vasile și Uve Dai, până la 3 puncte jucăm în acest moment. Fraților, atenție, pregătiți-vă. Iată-i pe traseu. În acest moment, prima oară astăzi, saltă înainte, dau absolut tot ce au, toate emoțiile, toată adrenalina, toată puterea lor. Urmează să se desfășoare. Avem un prim meci adjudecat cu 3-0 de Uve în fața lui Vasile. Spuneam mai devreme, 19 întâlniri au avut băieții până acum. De la unificare au dat finale de colan de imunitate. Vasile are 9 victorii, Uve are 10. Le punem și pe cele 3. Iată acum primele aruncări la această paletă. Un cub la sol la Vasile. Pune pic, Uve, un pic mai sus de unde țintești. Vezi că mai ai în spate. Uve, ai rezerve, să nu uiți. Așa, așa, hai. Iată-l pe Uve, revine, lovește puternic Vasile acum. Un al doilea cub la sol la Vasile. Al treilea la sol la Vasile, acum este primul la Uve. În acest moment, Uve a prins practic această mișcare, care, iată, este cu 2 cuburi în plus prinsă mai bine de Vasile în această primă intrare pe traseu. Cine acumulează primul 3 puncte, iată, încă un cub la Vasile, aruncă. Acolo, Uve n-a prins paleta, încă un cub la sol la Vasile. Iată, are 7 cuburi la sol în acest moment și auziți ovațiile fetelor care l-au susținut, care i-au dat wild cardul lui Vasile direct în finală, un cub și la Uve în acest moment. A prins acolo Vasile acea paletă, însă nu în totalitate. Ia-le mă și pe alea 3 Uve din dreapta. Înalte cu această empanadă triunghiulară. Iată, și avem 1-0 în favoarea lui Vasile în prima intrare pe traseu cu Uve. Luptătorii noștri Vasile și Uve Dai, în a doua bătălie a lor din această noapte a finalei, ia o pauză de publicitate. Ne revedem imediat. Ne-am întors în arena curajului cu eroii noștri Vasile și Uve Dai. Trofeul Survivor România așteaptă. Începe lupta. O nouă luptă, o nouă bătălie. Acum, atenție! Hai de mă! În alergare și vedem deznodământul care poate fi. Meciul continuă în acest moment pentru că fiecare dintre ei are șansa la glorie, șansa la acest trofeu și la marele premiu. Aleargă mai bine, mai coordonat acolo și va ajunge mai repede Vasile și, practic, fiecare secundă contează. În urma lui, iată, Uve aruncă înalt, Vasile, două aruncări înalte, 3... Din a treia a prins paletă și cub la sol. Cub la sol și la Uve. Cub la sol, al doilea la Vasile. Două în acest moment. Și una în față, acolo în spate. Are și Uve. Repede. A accelerat ritmul doborârilor Uve. Este exact ceea ce trebuia să facă pentru a fi pe potriva unui vitezist cum este Vasile. Alt cub la sol la Vasile și iată, cu inerție au căzut cuburile întâi la Uve, apoi la Vasile. Le mai au pe cele de sus. Dă cu alea! Cele de sus în acest moment, iată, aruncă la cele de sus, a doborât Uve, vine și Vasile. Al doilea cub la Uve, pe țintă, cub la sol, la Vasile. Mai au 2 cuburi în acest moment, amândoi, la un cub distanță.
Să vedem dacă reușește Uve. L-a atins 1-1. Să vedem, oare o răsturnare de situație marca Uve Dai? Atenție! Pregătiți-vă! Gong de start. Deja mișcările sunt rapide, extraordinari, ca din pușcă au plecat amândoi în acest moment. Mișcările de la final vor face diferența. Avem un prim meci a acestei suite încheiat cu 3-0. Fiecare dintre ei luptă pentru că este duelul generic al ultimelor lupte posibile. Iată, un cub la sol. Deja, întâi la Vasile, apoi la Uve. Cu viteză de execuție mai mare ar putea veni și acel punct al lui Uve. Iată, pe ratarea lui Vasile. Al doilea cub în acest moment. La Uve atins acolo paleta. Poate veni repede Uve înapoi. Vine însă Vasile și cu câte două cuburi. Iată-i acum. Amândoi au ratat în același timp, însă Vasile pune cub la sol. Aruncă Uve, iată, și are și el un cub la sol în acest moment. 4 cuburi, Uve și-a ratat. N-a fost o aruncare fermă pe acea paletă din stânga sa. Lovește puternic Vasile și are cub la sol și el. Aruncare înaltă la Uve, duce un cub la sol și el mai are două cuburi. Aruncă puternic, au lovit amândoi tijele, începe să spună cuvântul oboseala, nu mai e aceeași țintă. Ratări la Uve și un nou cub la Vasile de această dată. Cu toate acestea este cu un cub în urma lui Uve. Vasile acum a reușit, iată, Uve îndă înalt acolo peste acest stelaj. A mai lovit un cub și este la sol Uve, în timp ce Vasile are două în fața lui. Mai are unul în acest moment și are acea empanadă, a ratat, o empanadă triunghiulară. Iată-l pe Vasile, la fel și el, lovește puternic, a atins acea paletă, acum este în mâna lui Uve. Bravo, da! Cel care lovește în acest moment este cel care duce. La o fracțiune de secundă, Uve reușește să mențină în joc 2-1 pentru Uve. Și continuă noaptea, nou duel, efecte pirotehnice formidabile pentru doi luptători formidabili, Uve Dai și Vasile. Atenție, frații mei, pregătiți-vă! Acesta este momentul pe traseu, Biță, cu sfaturi pentru Uve. De asemenea, fetele și Diandra și Ina sunt pe traseu în acest moment. Alergări ale băieților, sărituri spectaculoase. Treceri pe care le-au parcurs de-a lungul acestor săptămâni și în acest moment sunt acele palete cu mecanism, trebuie desfăcut 8 astfel de mecanisme. A ajuns primul, Vasile a prins acolo energie și iată, aruncă, a lovit raftul, desface un prim cub la sol, un al doilea cub la sol la Vasile. Hai, tot așa! 3 cuburi are la sol Vasile în acest moment și sunt 8 de toate. Un pic mai sus, un pic, Uve, un pic mai sus. Revine Uve, încearcă să prindă, iată acea paletă, a prins-o de 3 ori Vasile, a atins-o pe a patra, a venit Uve, gata, este și el în joc, dar are 4 cuburi în acest moment. Bravo! Hai că ai mișcat-o, bravo! Uve are unul singur, lovind puternic acolo, mai până un cub la sol. Toate, Uve! Deja lucrăm pe maximă eficiență în acest moment. Cu câte astfel de empanade triunghiulare pot rezolva paletele. Încă un cub la sol la Vasile, iată, și al doilea mai are 2 în acest moment. Și Uve a început să prindă acolo, iată, cuburi la sol. Acolo, la ambii băieți. Uve mai are de doborât în acest moment 5 astfel de cuburi, 2 cuburi cu mecanism, paletă și tijă mai are Vasile. Bine, Vasile le are pe cele de sus, a prins acolo o paletă direct lovită central și 2-2. Bravo!
Bravo! Tot așa! Haide, haide! Dovedește că ai meritat mult. Încearcă să ștergi împrăștierea, care agitat și împrăștiat. Să fii focusat cumva și mai ferm, cum ești tu. Pari împrăștiat. Bravo, Vasi, proba ta, măi! Uvedai și Vasile, o nouă luptă. Pe locuri, fiți gata. Un nou punct a judecat de Vasile. Îl ține în luptă în acest moment bătălia cu Uve. Iar trofeul merită toate eforturile, o noapte pe care nu o vor uita și nu vor precupeți niciun efort pentru a duce bătălia până la capăt. Iată un prim cub la sol la Vasile. Vine și Uve, a lovit tija. Mai sus, Uve! Încep să se adune ratări pentru că oboseala își spune cuvântul. 2 cuburi la sol la Vasile, un cub la Uve. Hai, du-te și dă-i! Iată, încă un cub, are un cub în plus. Vasile acum l-a egalat, Uve. Iată, vine puternic Vasile acolo, a mai atins o tijă. Uve mai are cubul de jos, din stânga jos. Pe această suprafață de lemn, hai. cu mici particule fine de nisip, poți aluneca. Vine Vasile și țintește, iată, pentru sus. A mai pus un cub la sol, este cu un cub în fața lui Uve. Se mai duce acolo cu impuls. Hai, mișcă-te, Vasi! La Uve, dar și la Vasile. Vasile mai are 2 de doborât, 3 are Uve. Urgentează acolo, iată, e foarte important acest moment crucial al acestei bătălii. Au ratat băieții. Oboseala își spune cuvântul, încă un cub la Vasile, a ratat Uve. Mai ai una aici! Este un singur cub. Diferență între ei din perspectiva lui Vasile. Dă înalt acolo, au ratat amândoi băieții. Final de joc în acest moment. 3-2 pentru Vasile. Și în acest moment, la 1-1, avem meciul final al finalei. Avem meciul de departajare între Uvedai și Vasile. Te-am ratat la început, acolo era. Una mai. Revino! Ce știi? Ce știi? Încerca 5, nu? Păi nu. Fă ce știi. Cel mai bine dai așa. Trebuie să fie. Trebuie! Doi luptători în cursa finală a acestui sezon, al doilea meci din cele 3 posibile, meciul ultimei șanse pentru unul dintre ei, pentru Vasile. 3-2, pur și simplu wow! Asta putem să spunem. Bravo. Îl aplaudăm toți pe Vasile, îl aplaudăm toți pe Uve. 2 puncte, a reușit acolo, părea că reușește, însă Vasile s-a dus. A fost extraordinar, torpilă. Bravo încă o dată, mergem la următorul joc. Națiune Survivor România, dacă n-am fi la tropice, ar părea că este o lungă noapte polară. Nu este polară, este încinsă și metafora vizuală a Survivor spune că mai avem un singur meci înainte de marele trofeu. Aplauze pentru cei doi, pentru că au reușit să-și croiască, Vasile și Uvedai, toate meciurile posibile. Este ultimul în acest moment și îl veți da cu siguranță, la fel ca și cel de până acum, până la 3. Vasile, cu ce stare de spirit că ai egalizat situația în ceea ce privește lupta cu Uve?
Capitane, sunt puțin mai liniștit față de jocul trecut, dar emoțiile sunt acolo, este ultimul joc. Îmi doresc foarte, foarte, foarte tare să câștig și să duc trofeul și marele premiu acasă la ai mei. Practic, în momentul ăsta tu aveai așa, era trofeul și cei de acasă. Motivația e la același nivel cu momentul Consiliului? Motivația este... ăsta este ca un bonus pentru mine. Premiul este pentru familie, ăla contează pentru mine. Uvedai, iată o nouă luptă în acest moment, ultima posibilă, și tu te-ai calificat la ultima șansă, ultima luptă de câteva meciuri deja, de câteva dueluri de eliminare, sferturi, semifinală. Uve, spune, cum e noaptea asta? Ce mai are de arătat noaptea asta, în noaptea asta, Uvedai? E o noapte dominicană, să știți, pentru toată lumea, că nu este o noapte ca oricare alta, este o noapte în care doi bărbați care au ajuns până la capătul acestei călătorii extraordinare vor lupta până în pânzele albe să-și adjudece ceea ce vor ei să-și adjudece. Un premiu, un cec, un viitor, o experiență, oameni, cunoștințe, absolut tot ceea ce ține de Survivor România 2025. Uve, mai devreme la Consiliu spuneai învingător deja și dacă e să fie și câștigător? Invers, câștigător și învingător. Câștigă, toată lumea a câștigat până aici, experiență, cunoștințe, oameni. Învingător va fi unul singur, cel care va pune mâna pe acest trofeu. De asta zic, sperăm și sper în continuare să fiu și învingător. Câștigător deja sunt, la ce oameni am câștigat, la ce cunoștințe. La urma urmei, capitane, privește, am apucat să ne cunoaștem. Națiunea Survivor România aici, acum, în locul ăsta, chiar aici, se va decerna marele trofeu și premiul în valoare de 100.000 de euro. Hai să vedem ce aveți de făcut. Marele tobogan de la înălțime. Circa 10 metri sunt de acolo de unde sunt acele flăcări, culisați, așa cum știți, către apă. În not, bazin semicircular, după care aveți celebrele obstacole ale acestei competiții formidabile. Atenție, ele sunt în acest moment cu un grad ridicat de complexitate. Vreau să fiți atenți, în zona mediană există niște punți fragmentate, niște treceri orizontale. Sunt bucăți, practic, într-un unghi ascuțit în forma literei L. Veți trece, nu schimbați partea, fiecare pe trasa proprie. Apoi, aveți un element către partea de final, un element de slalom, sunt niște stâlpi suspendați slalom, tot pe trasa proprie și apoi, înainte de proba de final, aveți un element comun, acolo va trebui să vă negociați trecerea pentru că e foarte îngust locul ăla, trece unul singur, așa cum va fi de altfel și cel către marele trofeu. La proba de final sunt 8 deschideri într-o masă aflată pe latura mare. Cum are Survivor 8 litere, așa trebuie să introduceți 8 totemuri, fiecare dintre ele în plasa proprie. Doborârea se va face prin intermediul aruncărilor cu o mică ganteră, dumbbell, da? Ea e ușoară, câteva sute de grame, însă va trebui cumpănită de așa manieră încât, atenție, să lovească direct și să proiecteze în plasă acel totem. Nu mai stăm pentru că noaptea își cere eroul și eroi sunteți cu toții. Cine este? O să aflăm de la voi. Voi aveți răspunsul. Vasile, Uvedai, haideți să-i aplaudăm o ultimă oară înainte de a porni pe traseu. Baftă, domnilor, inspirație și fie ca cel mai bun, cel mai potrivit să ridice trofeul, să îi vină înapoi aici cu el. Baftă! Națiunea Survivor România, noaptea ultimei speranțe, noaptea ultimei șanse la trofeu. Doi pretendenți care dau luptă după luptă, Uvedai și Vasile. La înălțime privesc acest traseu pe care vor intra chiar acum. Atenție! Pregătiți-vă! Salt înainte și iată, în această noapte, la această oră înaintată, deja răcoarea junglei ne cuprinde și au sărit în apă, au culisat de la înălțime. Uve, imediat după el și Vasile.
Un traseu în care efortul este la puterea. 12 săptămâni au petrecut aici, se încheie practic o saga formidabilă, iată în acest moment, evoluând aceste trepte fragmentate, fiecare pe trasa proprie, gonind către finalul mult dorit, către trofeul care fizic și este prezent în fața probei de final. Uve, Dai și Vasile, iată, trece primul acolo, Uve. Haide! La înălțime, practic jumătate de metru deasupra solului și vor arunca pentru prima dată în acest moment la această probă de final. Aruncă amândoi, sunt aceste gantere, are forma unei gantere. Un totem introdus, iată, de Vasile. Mai sus, Uve! Hai, ele pe toate, scoate-le pe ăla Trebuie și să dă mai schimbe sus. acolo totemul și face acum Uve acest lucru pentru că totemul se consideră regulamentar introdus atunci când este exact pe acea deschidere. Circa 5 metri linie de aruncare, totem pe masă la UV, continuă aruncările, efortul este pe măsură. Un totem introdus regulamentar și de UV. Al doilea în acest moment, vine Vasile, a pus pe poziție, al treilea. Se mută UV acolo, către partea sa stângă, totem pe masă, trebuie să-l pună pe poziție. Iată-l pe Vasile, încearcă să prindă acolo acel totem care intră. Două în acest moment la Vasile. Mai puțin de 1 kilogram are această piesă, însă imaginați-vă aruncare după aruncare, iterație după iterație în această noapte colosală în prezența trofeului. Totem regulamentar introdus de UV. Iată, încă unul, vedeți 3 acolo, 2 pe poziție, trebuie să-l pună pe poziție, vine Vasile, le ia la rând și el acolo, iată, unul și încă unul. În acest moment, 2 totemuri de doborât la UV, unul în acest moment și să-l vedem pe Vasile. Este 1-0 pentru UV în ultima confruntare posibilă, cea cu Vasile, luptător de elită pentru un trofeu suprem. Suntem în marea finală, chiar este marele final, adică este ultimul punct de aur și de data asta, diferit de data trecută, am început cu dreptul, am luat primul punct, sper să rămân așa în continuare. Fraților, atenție! Gong de start, din nou acest plonjon mai controlat la UV, iată-l pe Vasile, efortul este mare, plonjon, contactul cu apa, este consum foarte mare de oxigen, VO2 max, iată-l pe Vasile, încurajat de 2 dintre amazoanele acestui sezon, Diandra și Larisa, forțează cu ultimele resurse, forțează, iată, Vasile pe această punte fragmentată. O deplasare fără probleme în acest moment la Vasile. Îl talonează pe UV și am văzut că efortul își spune cuvântul. Istovirea lor este clară la capătul unei suite de meciuri formidabile. Este o noapte colosală, noaptea trofeului Survivor România 2025. A venit Uve și iată cu această ganteră către înainte a aruncat și Vasile. Un totem introdus de Vasile, apoi Uve. Lovesc fiecare, încearcă curba aceea optimă în acest moment. A pus pe poziția corectă acum Vasile. 2 totemuri introduse regulamentar de Uve. 4 totemuri introduse de UV. Auziți ovațiile celor care îl susțin. A fost foarte aproape Vasile acolo. Haide, mai ai doar 2 UV. Modul în care îl lovești în prima treime de la vârf contează. Hai, bravo, atins un pic acolo. Și UV și Vasile de puțin putea să intre la amândoi. Unul dintre ei campionul, celălalt vice-campionul, vom vedea în câteva minute. Un totem introdus de Vasile, iată-l pe UV. Vasile mișcă totemurile pentru a vedea. Mai are un totem. Poate arunca mai departe Vasile, iată.
Un totem pus pe poziție de Uve. Pune pe poziție acolo, revine și Vasile cu cele 3 totemuri. Aruncă în acest moment la clintit Uve, însă nu se mișcă către acel sac. Iată-l pe Vasile la 2 totemuri, l-ajunge pe Uve în 2 mișcări. Uve ridică, înalță acolo și acum este într-adevăr Uve adjudecă al 2-lea punct din cele 3 necesare, ultimele posibile în această noapte a finalei. Adu la tine, adu la tine! Adu la tine, Uve! Ce e aia? Ce e acolo? Acum am ușit. Hai! Greu. Încerc. Sper să reușesc. Poate, nu știu. Cu o intervenție divină, că nu-mi explic mișcarea asta. Doamne ajută! Eforturi supraomenești pentru campioni ai supraviețuirii. Uve Dai și Vasile la înălțime privesc traseul. Dacă este acesta ultimul punct, doar Vasile are răspunsul. Dacă acest gong este gongul de final, doar el are răspunsul. Atenție! Pregătiți-vă! Jocul formidabil Survivor România este la un pas de atribuirea trofeului. Vom vedea dacă acest pas este făcut acum de Uve Dai sau Vasile, care acum este pe țărm și aleargă cu o dăruire exemplară. Ne-a spus de atâtea ori, nu este sportiv de performanță, însă cu siguranță bate inimă de leu în Vasile din toate punctele de vedere. Zodia leu și iată o altă leoaică, Larisa, îl susține de pe margine, a rămas acolo cu încurajări pentru el. Iată cum strânge Vasile pe trasa proprie de Uve. Tot Uve trece primul prin elementul comun, prin ultimul labirint, înainte de literele Survivor, înainte de trofeu, înainte de aruncările pentru acest moment. Început, iată, cu un totem introdus de Uve, aruncări cu un obiect care seamănă cu o ganteră dintr-o sală de sport. A introdus acolo și Vasile un totem. Foarte aproape a fost să culce un totem înăuntru, dar este pe masă, îl pune pe poziție Uve. Acest duel care vine la capătul unei epuizante suite de luptă, Vasile și Uve Dai pe umerii lor, a căzut. Iată această bătălie, încă un totem introdus de Uve. Și-au dorit și își doresc cu ardoare celor litere de la Survivor acest trofeu suprem. Iată-l pe Vasile, lovește acolo un totem, a prins încă un totem introdus întâi de Uve, apoi de Vasile și ganterele, vedeți acolo, poate fi o iluzie optică, nu este introdus regulamentar totemul, doar atunci când pică exact în spate, vine în spatele acelui marcaj, caută piese, Uve pentru cele 3 totemuri de pe poziție. Vasile, care și-a adjudecat 3 din cele 6 coloane, poate să întoarcă scorul. Vom vedea acum, iată, 2 totemuri la Uve, un totem, un destin. Să vedem dacă este și un trofeu. Uve Dai îl pune pe poziție, îl pune și Vasile, nu renunță. Acesta este Survivor România. Este o saga a nerenunțării, a luptei până la capăt. Și iată, acel totem trebuie repus pe poziție de Uve. Mai are 2 totemuri, Vasile. Un totem în acest moment. Să vedem dacă reușește să-și ajute și acest punct. Îl oprește pe Uve din această călătorie. Din sfârșitul ei, iată. Și în acest moment, iată, Uve Dai, campionul Survivor România 2025. O explozie colosală pe măsura acestor performanțe. După o suită de confruntări cu adevărat epice, a sosit momentul să declarăm, iată, acest trofeu a fost adjudecat. Uve Dai! Uve,
Te rog, primește-ți trofeul. Felicitări, Uve. Împreună cu trofeul primești și premiul de 100.000 de euro. Bine, Uve! Felicitări! Poți să te pup, capitane? Da. Deci, iată! Ai luptat până la capăt. Păi da, și ai luptat până la capăt. Pentru ce m-am chinuit atât? Pentru ce? Campion! Ole, ole! Bravo, mă! Ai luptat, Vasi, ai luptat până aici. Voi de ați ajuns în marea finală, da. Nu fi supărat pe se deschide foarte multe uși. Acest bun locul 2 e fix ca locul 26. Nu e valorează nimic. Cecul îl primește în acest moment campionul. Felicitări și vicecampionului Vasile. Trebuie să-i strângem mâna pentru că efortul este pe măsura acestei competiții. Capul sus, Vasi, te rog. Vasile. Vicecampionul Survivor România 2025. Națiunea Survivor România a fost un sezon cu adevărat epic. Ne-am întors la origine, da, ne-am întors. Principiile fundamentale ale supraviețuirii. Și vă spun așa, plecăciune, domn Dan, vă spun la revedere. Pe curând, nu vă spun adio. O viață tihnită.